Salutare, numele meu este Sergiu și astăzi am să vă spun câteva lucruri interesante despre integrarea în Germania. Să începem! Odată ce v-ați decis să veniți în Germania, trebuie să știți mai multe aspecte, mai multe lucruri legate de venirea în Germania. Unul la mână, locul de muncă trebuie să fie stabil, trebuie să fie sigur și fără intermediari. Sfatul meu este să consultați o agenție de recrutare din România. Doi la mână, chiria. Trebuie să știți că majoritatea proprietarilor cer avans aproximativ 3 chirii înainte. Numărul 3. Odată ce ați ajuns în Germania, ați făcut un contract de închiriere cu acel proprietar, trebuie neapărat să vă înregistrați la primărie cu acel contract. De acolo să vă dea un document așa numit Anmeldung, adică mai exact dumneavoastră o să aveți o adresă în Germania. Numărul 4. O să aveți nevoie de un card de sănătate. Pentru acest lucru trebuie să mergeți la o casă de sănătate și să vă înregistrați. Mare atenție! Fără Anmeldung, fără card de sănătate și fără cont bancar nu vă puteți angaja în Germania. Ce pot să vă mai spun este că sunt foarte stricte reguli foarte stricte în Germania. Aici nu ai voie să arunci nimic pe jos, nici măcar un muc de țigară. Nu ai voie să arunci nimic. Regulile sunt foarte stricte, dragilor. Așa că, odată ce v-ați decis să veniți în Germania, consultați mai multe aspecte, pentru că s-ar putea ca pe parcursul șederii pe teritoriul Germaniei să aveți probleme. Ce am uitat să vă spun în legătură cu chiria. Odată ce v-ați înregistrat și ați făcut un contract de închiriere cu acel proprietar și v-ați înregistrat la primărie, o să vă vină de plătit radio. Chiar dacă nu folosiți radio sau chiar dacă nu aveți radio, trebuie plătit. Și întrebarea este următoarea. Păi bine, și dacă locuim 5 persoane în aceeași chirie, în același apartament, casă, o să trebuiască să plătim fiecare persoană aceeași sumă pentru radio? Nu! Nu! Doar o singură persoană trebuie să plătească. Pe apartament, pe casă, pe unde locuiți. Cam asta a fost, nu știu ce să vă mai spun. Mare atenție că se trag foarte multe țepe în Germania și mai ales turci români care cheamă oameni la muncă și după o lună nu-și mai primesc banii. Foarte mulți români găsesc fel și fel de anunțuri care sună destul de bine, destul de atractive și când ajung aici este cu totul altceva. Așa că, dragilor, cei care vreți și doriți să vă stabiliți în Germania, să lucrați aici, trebuie să știți multe lucruri și trebuie să fiți siguri pe dumneavoastră. Vă mulțumesc!